A pornit Sonica înregistrarea? Da, super atunci. Bun, păi atunci vom începe și noi, ca să nu mai... Este ora 11 și o să începem astăzi. Bună dimineața tuturor! Bună dimineața, din nou, o zi frumoasă, o nouă invitată minunată alături de noi astăzi. Așa cum ne-am obișnuit, în fiecare dimineață la ora 11 ne bem cafeaua sau ceaiul împreună și aflăm lucruri frumoase de la invitații noștri în fiecare dimineață. Astăzi avem alături de noi o persoană specială, o persoană dragă mie. Ne-am întâlnit acum, cred că 7 ani de zile, 6-7 ani de zile. Ieri a fost, să știi, a fost colega noastră, Raluca Bugariu, a fost ieri să ne învețe cum să ne facem ordine în dulapuri și în viață. Și da, și noi am fost, și cu Raluca, am fost colegă tot în aceeași echipă, Andy Sekei, într-un curs de public speaking ne-am întâlnit și chiar am fost o trupă foarte faină. Toți cei care au fost în echipa noastră au reușit să facă lucruri minunate în viața lor până în momentul ăsta și da, dacă pot să spun că atunci am învățat că vorbitul în public, dacă încerci și îl stăpânești, îți va schimba viața în bine. Și da, s-a adeverit că toți cei care au fost în acea echipă a noastră au făcut lucruri frumoase în viața lor datorită faptului că au început să stăpânească acest vorbit în public. Și Raluca, invitata noastră de astăzi, a ales și ea un domeniu foarte frumos, acela de a învăța să spună poveștile personale și de a învăța oamenii să-și spună povestea personală. Pentru că eu consider că este foarte important să... Fiecare dintre noi avem o poveste personală și e important să ne spunem povestea și e important și modul cum ne spunem povestea personală. Dar pentru asta o să o las pe ea să ne spună povestea ei personală și să ne spună de ce e important să știm cum să ne spunem și povestea personală. Îți mulțumesc din suflet că ești alături de noi astăzi, Raluca, și vreau să ne deschidem bine urechile, să ne deschidem carnețelele dacă avem de notat și să învățăm cum să facem să ne spunem corect povestea personală și pentru că în momentul în care știm să facem asta, eu consider că putem să schimbăm vieți în jurul nostru, viețile celor din jurul nostru. Pentru că influențează în mare măsură. Dar asta ne va spune Raluca. Raluca Erimescu, mulțumesc că ești aici cu noi. Îți mulțumesc din suflet, Raluca. Mulțumesc tare mult, Dana. Îți mulțumesc pentru invitație și mă bucur să fiu azi aici în mijlocul vostru, chiar și virtual. Cred că uneori distanțele pot să intre la apă și să ne apropiem dincolo de acest ecran. O să încep cu cine sunt eu și cum a dat speaking-ul și storytelling-ul peste mine. Nu știu dacă îți mai amintești acel moment în care ai hotărât ce vei face în viață, ce profesie o să alegi. La mine a fost un soi de mare consiliu de familie și ne-am adunat cu toții în locul în care se iau hotărârile importante. Adică la masa mică, acoperită cu vinilin floral, din bucătărie. Și mie, pe vremea aceea, îmi plăcea matematica, dar ai mei erau toți legați de domeniul medical. Taică-miu era profesor la pediatrie, maică-mea era medic stomatolog, iar fratele meu era pe vremea aceea student la medicină. Și imaginează-ți o fată tăcută, ascultătoare, care iubește să învețe și care pune mare preț pe părerea celorlalți. Bine, aveam și o pereche de blugi roz cu peter negru, aveam și dezlănțuirile mele de dans și momentele mele rock. Dar în această clipă simțeam în tăcerea care plutea în aer că urmează ceva important.
Și prima a luat cuvântul maică mea, o femeie micuță cu ochi verzi strălucitori și vorbe directe, și a spus: Raluca e o fată foarte capabilă, poate să facă ce vrea ea. Mulțumesc pentru încredere, cu asta sunt de acord și azi. Matematică, asta vroiam. În primul rând pentru că îmi plăceau logica și algoritmii și îmi place și acum să văd în spatele unui lucru care funcționează mecanismul care îl face să funcționeze. Dar în al doilea rând, pentru că între cifre eram într-un mediu safe, eram într-un mediu protejat, nu era ca și când eram față în față cu cineva într-o discuție liberă. Și după asta, pe bune, sora mea a zis: frate meu, adică matematică? Gândește-te un pic. Ce o să ajungi cu matematica? Profesor de matematică, da? O să te placă vreo 2 dintr-o clasă și restul o să te urască. Cred că ar fi mai bine să reconsideri, să te mai gândești. Așa că m-am mai gândit. Nu știu dacă știi cum e să gândești cu capul altuia, dar eu știam. Așa că am ales medicina, că era o tradiție la noi în familie. Și am dat la stomatologie, am intrat prima, am absolvit o șefă de promoție și am practicat-o timp de 15 ani. Și simțeam din ce în ce mai tare că ceva nu e în regulă. Făceam ceva ce nu mi se potrivește. În 2008 eram în fața unei comisii de oameni foarte cerebrali, raționali, prezentând o mulțime de slide-uri cu date, studii științifice, imagini de microscopie electronică, studii de laborator, teza de doctorat despre aliaje dentare. 6 ani mai târziu, cât îți ia să mai faci un doctorat, primeam un cadou. Știi senzația aia faină, nerăbdarea care îți pulsează în buricele degetelor când ești în fața unui cadou frumos împachetat și arzi de curiozitate să vezi ce-i înăuntru, să-l despachetezi? Ei bine, cadoul meu nu era împachetat, dar nu era nici la vedere. Era un curs de public speaking, de care deja Dana v-a spus câte ceva, un curs în care am fost cu Dana și cu Raluca Bugariu. Și habar n-aveam în acel moment că, deschizând ușa acelui curs, urma să-mi schimb radical viața. Urma să fac comunicarea și poveștile cu suflet să ia locul acelor imagini de microscopie electronică, date, studii științifice. Urma să-mi descoper o pasiune, urma să-mi dau demisia de la Facultatea de Medicină, să-mi vând praxisul și să devin trainer de speaking, de storytelling, să devin blogger și world class speaking coach. Dar ce știam foarte clar în acel moment, ce am simțit instantaneu, a fost vibrația umană și caldă a împărtășirilor. A fost emoția și vulnerabilitatea și autenticitatea acelor povești. Și am simțit cum eu devine noi. Pentru că asta este cea mai mare din puterile unei povești, conectarea. Și pentru mine a fost atât de puternică, m-a prins atât de tare, încât mi-am schimbat cariera. Încât i-am dat voie sclipirii mele interioare să se manifeste, i-am dat voie bucuriei să ia forma a ceea ce fac eu acum, i-am dat voie vocii mele să se facă auzită și după 15 ani de medicină dentară, fac și acum oamenii să deschidă gura, dar nu pentru a primi tratamente stomatologice, ci pentru a-și face vocea auzită, pentru a-și face povestea auzită și pentru a rostogoli mai departe efectul wow, bulgărele de efect wow al poveștii. Pentru că fiecare dintre noi suntem capabili să ne spunem povestea într-un mod autentic, într-un mod deschis, conectat, vulnerabil și într-un mod care atinge inima. Și vă invit pe toți să începeți să o faceți dacă încă n-ați făcut-o, să învățăm împreună, pentru că și eu sunt într-un proces continuu de învățare, să învățăm împreună care sunt modurile în care putem fi mai deschiși, mai conectați, mai autentici și
să atingem prin emoția poveștilor noastre personale. Și azi am pregătit pentru voi câteva slide-uri legate de 3 motive foarte puternice ale folosirii poveștii, 3 beneficii, de fapt, pe care povestea ți le aduce atunci când te raportezi la cei din jur prin intermediul poveștii tale. Și am să dau acum share screen, să-mi spuneți voi dacă se vede. Da, se vede, Raluca. Ok. Deci, 3 motive puternice să-ți pui povestea la treabă. Robert McKee spunea că storytelling-ul este cel mai puternic mod de a-ți împărtăși ideile cu lumea. Și Robert McKee este un scenarist cunoscut, dar ideea asta este valabilă dincolo de orice ecran. O poveste este ceva foarte puternic, este ceva care determină faptul că oamenii te ascultă, faptul că primești un job la un interviu, faptul că până la urmă clienții cumpără de la tine. Și poveștile au o încărcătură și o putere pe care, dacă știi să o mânuiești, vei avea niște rezultate extraordinare. Și prima din puterile unei povești este memorabilitatea. De câte ori crezi că atunci când îți transmiți un mesaj prin poveste, reușești să fii mai memorabil decât atunci când folosești doar grafice, liste, concepte, idei logice. Jennifer Acker, psiholog și profesor de marketing la școala de business din Stanford, a făcut un studiu și a împărțit studenții în 2 grupe. O parte erau publicul și o parte erau prezentatorii. Iar în cadrul grupei de prezentatori le-a dat o provocare, i-a împărțit în 2 și unii aveau misiunea de a prezenta pur date, fapte, grafice, statistici, iar ceilalți aveau misiunea de a-și transmite mesajul printr-o poveste. Rezultatul studiului a fost, fără ca ei să știe, la sfârșit i-a rugat să sintetizeze ce au reținut din prezentările colegilor lor. Iar rezultatul a fost surprinzător. Atunci când cel care prezenta folosea povestea ca vehicul al ideii mesaj, cei care ascultau au reținut de până la 22 de ori mai mult din acea prezentare, din acel discurs. Așa că povestea este ceva foarte puternic în materie de memorabilitate. Este un mod de a-ți face ideile să atingă și să rămână cu cel care le ascultă. Folosește-o chiar și alături de partea asta rațională. Suntem cu toții împărțiți într-o zonă foarte logică și o zonă creativă. Poți să le îmbini armonios, poți să le faci parte din tine, într-un mod natural, într-un mod firesc, dar atunci când ai și povestea în arsenalul tău, vei obține un efect mult mai intens. Această poveste este cel mai puternic mod de a activa creierul oamenilor atunci când te ascultă. Gândește-te puțin și imaginează-ți că ai putea să privești în interiorul capului celui care te ascultă. Ce superputere ar fi asta, să vezi creierul lui și ce se întâmplă acolo în timp ce cuvintele tale curg și el te ascultă. Ei bine, în prima situație, cea în care îi vorbești în date, în fapte, în logică, sunt 2 zone care se activează. Aria Wernicke, responsabilă de înțelegerea limbajului, și Aria Broca, responsabilă de procesarea limbajului. Acum, hai să schimbăm un pic scenariul
și să ne gândim că tu îi transmiți ascultătorului tău o poveste. Știi ce se întâmplă? Bum! E ca un foc de artificii. 8 arii se activează simultan în interiorul creierului ascultătorului tău. Cortexul vizual, aria verniche, cortexul olfactiv, cortexul auditiv, aria Broca, cortexul motor și cortexul senzorial. E o intensitate atât de mare care te stimulează olfactiv, vizual, auditiv, ca senzație internă și externă, kinestezică, e acea zonă senzorială și emoțională a poveștii care te ia și te transpune în interiorul experienței. De fapt, pentru creier, nu este o mare diferență între a recepta, a asculta o experiență povestită de cineva și a o trăi el însuși în realitate. Creierul nu face această distinție într-un mod net. Așa că atunci când împărtășești povestea ta personală și când reușești să presari în ea imagini, sunete, mirosuri, gândurile tale interne, emoția trăirilor personale, ce faci este că atragi ascultătorul ca într-un vârtej în interiorul poveștii și îl faci un fel de coparticipant. Îl pui în papucii tăi, îl apropii și îl aduci în experiența ta. Și când faci asta, acea emoție și acea senzorialitate sunt partea foarte intensă și partea cu greutate care face ideea transmisă prin poveste memorabilă. John Medina spunea în cartea sa Brain Rules: creierul nu dă atenție lucrurilor plicticoase. Când creierul, în schimb, detectează un eveniment cu încărcătură emoțională, ce face? Declanșează descărcarea de dopamină în sistem. Iar dopamina ajută la memorarea și la procesarea informațiilor, ca și când ar scrie creierului un post-it pe care scrie: nu uita asta. Ăsta este efectul pe care emoția, cuplată cu ideea transmisă în poveste, îl are asupra creierului tău. Ancorează prin emoție și face memorabil acel mesaj. Practic, efectul este că omul care te ascultă va avea acel mesaj întipărit, gravat în minte, mult timp după ce ultimul tău cuvânt s-a stins. Asta este partea de memorabilitate. Și fie că folosești povestea într-un cadru de public speaking pentru a-ți transmite o idee, mesaj, fie că ești un lider al unei echipe într-o companie și folosești povestea pentru a descrie o viziune, fie că ai un produs de vânzare și folosești povestea pentru a creiona emoțional produsul în mintea potențialilor cumpărători, povestea devine un mod de a-ți transmite ideea și o unealtă din trusa ta de scule, de comunicare, care are un efect extraordinar în a rămâne întipărit cu mesajul în mintea oamenilor care te ascultă. Așa că te invit să cântărești acest avantaj și să folosești povestea mai des. Al doilea mare atu al poveștii este curiozitatea. Nu știu dacă ai fost la genul acela de prezentări plicticoase în care ești în sală, asculți un speaker și îți vine să caști. Ideile monotone sunt urmate de idei monotone, neinteresantul este urmat de ai ghicit, neinteresant, și nu e deloc palpitant una peste alta. Ei bine, meriți să transmiți în alt mod mesajul tău, meriți să condimentezi comunicarea ta și să te folosești de superputerea poveștii, pentru că poți să ai cu totul alt efect. Cum ar fi că atunci când îți transmiți ideile și folosești și povestea ca vehicul, să reușești să
ai acea sclipire de interes în privirea oamenilor, să vezi interesul autentic, să vezi oamenii înclinați în scaune, să vezi cum absorb cuvintele tale și cum vor mai mult. Povestea este un maestru care incită oamenii, care provoacă atenție și curiozitate și care creează acea gândilătură interioară, acel freamăt de nerăbdare și curiozitate. De fapt, povestea face o promisiune. Face promisiunea că te va duce într-un loc care merită. Și pune o idee logică, poate, într-un alt context, într-o altă perspectivă. Și ți-o livrează într-un mod emoțional. Și folosind povestea, vei avea oamenii atenți și captivați, vor vrea să știe ce se întâmplă mai departe, pentru că povestea este un mod de a transmite informație care stârnește o suită de întrebări în mintea celor care ascultă. Ce urmează? Ce se va întâmpla mai departe? Oare cum se va termina asta? Sunt ca niște floricele de popcorn, aceste întrebări care pocnesc în mintea noastră, apar și ne țin în proces, ne țin interesați până la ultimul cuvânt. Povestea ne face să ne pese de ce se întâmplă și ne menține acea atenție vie, alertă. A treia superputere, al treilea atu al poveștii, este persoasiunea. Și nu știu care e părerea ta legată de povești. Există două categorii de oameni. Cei care resping poveștile, nu cred în așa ceva și atunci când vine vorba de povești, părerea lor se rezumă la o intonație. Povești. Și a doua categorie, cei care îmbrățișează povestea ca instrument de comunicare și care nu o consideră ca ceva rezervat copiilor de 3-5 ani. Acum, modul în care acționăm atunci când vrem să convingem pe cineva depinde foarte mult de aceste credințe și sistemul nostru educațional are o mare contribuție în sensul ăsta. Adică sistemul nostru educațional, dacă ne uităm de aproape, premiază raționamentul intelectual. Pe măsură ce avansează în zona de liceu și facultate, sistemul nostru educațional oarecum desconsideră emoția. Și învățarea devine tot mai conceptuală și tot mai impersonală. Așa că ajungem să considerăm că raționamentul intelectual este net superior poveștii și emoției. Și mulți dintre noi funcționăm pe modul ăsta ca pe un fel de pilot automat. Atunci când vrem să convingem pe cineva, ne aducem bagajul de argumente, de date, de fapte, de bullet point-uri și lăsăm emoția la o parte. Dar dacă stăm să privim de aproape, de multe ori, a vorbi părții instinctive emoționale din cineva, a atinge mintea inconștientă, este modul cel mai direct de a convinge. Emoția este parte din deciziile noastre și atunci când reușim să o folosim, să o împachetăm împreună cu informația strâns legat, reușim, în primul rând, să trecem de zona de zgomot alb al inundației de informație care plutește în jurul nostru. Reușim să găsim un canal mai direct. Și de multe ori deciziile noastre, fie că recunoaștem, fie că nu, sunt decizii luate emoțional și abia apoi justificate rațional. Emoția este strâns legată de persoasiune. În cartea Made to Stick, Chip și Dan Heath citează un studiu legat de influența poveștilor în marketing și au constatat așa: spoturile de marketing care foloseau povestea au avut un efect mult mai pregnant de a convinge față de spoturile de marketing care prezentau produsul în termeni de argumente competitive față de alte produse. Practic, oamenii acceptă mult mai ușor idei
când mintea lor este în modul poveste decât atunci când mintea lor este în modul analitic. De ce? Pentru că în modul analitic trecem pe gândire critică, pe gândire competitivă, comparăm, intrăm în defensivă, ne punem barierele. În schimb, în modul poveste, mintea ajunge în această stare de sugestibilitate ridicată în care absoarbe. Și absoarbe de multe ori inconștient. Povestea este o unealtă pe care te invit să o folosești etic, pentru că are foarte multă putere. Brené Brown spunea, story is just data with a soul. Poveștile sunt date împachetate cu emoție și Brené Brown este un cercetător, așa că vine și ea în sprijinul ideii că putem folosi ambele zone ale influențării, partea rațională, analitică și partea emoțională. Putem să le îmbinăm și efectul va fi combinat și va fi cu atât mai puternic, va fi convergent. Iar o idee transmisă într-o poveste devine cu atât mai influentă și cu atât mai puternică cu cât reușim să apropiem povestea de cel care o ascultă. Reușim să stârnim zona aceea de empatie, de emoție cu ecou în cel care o ascultă, de rezonanță. În 2004 s-a făcut un studiu simultan cu un proiect de ajutorare al copiilor din Africa. Și cei de la Carnegie Mellon University au testat două tipuri de mesaj caritabil. Primul făcea referire doar la date, fapte. Al doilea avea inclus o poveste. Cum suna primul? În Malawi, Africa, peste 3 milioane de copii sunt afectați de foamete. În Zambia, seceta a dus la scăderea producției de porumb cu 42%. Ne ajuți să ajutăm mai departe? Cum sună al doilea? Al doilea era centrat pe povestea Rochiei, o fetiță de 7 ani din Mali, Africa, a cărei fotografie era inclusă în mesaj. Era o poveste cu chip și nume. Și spunea așa: banii pe care tu îi vei dona o vor ajuta pe Rochia, o fetiță de 7 ani din Mali, o fetiță amenințată de foamete și de moarte prin înfometare. Asociația Salvați Copiii, împreună cu comunitatea locală, se va asigura că din acești bani Rochia va primi hrană, educație și îngrijiri medicale. Poți să schimbi în bine viața acestui copil. Vrei să o faci? Care crezi că a fost impactul diferit al celor două mesaje? Mesajul poveste a strâns de 2 ori mai multe fonduri caritabile. Povestea este foarte puternică și are influență în acțiunile celor care o ascultă. Și o poți pune în acțiune, o poți pune în sprijinul tău, indiferent de domeniul în care o folosești și de motivul pentru care o folosești. Și da, am spus că vorbim despre 3 mari puteri ale poveștii și 3 motive de a o pune în practică, dar o să plusez cu unul. L-am lăsat la urmă pentru că e cel mai important. E super puterea unei povești și este conectarea. Pentru că o poveste bine spusă, în primul rând, face ca oamenilor să le pese. O poveste bine spusă te ia și te proiectează în interiorul acelor întâmplări, acelor experiențe, acelor emoții, de parcă devii personaj în poveste, de parcă ți se întâmplă ție, de parcă le trăiești din papucii personajului și asta se numește transport narrativ. Fie că ești într-un context social sau într-un context de business, povestea este parte din comunicare. Într-un context social, afară din izolarea acestor zile, ce faci când întâlnești față în față o persoană nouă? Pui întrebări, asculți ideile, convingerile persoanei,
încerci să pătrunzi sensul poveștii pe care ți-l spune, spui la rândul tău povestea ta sau o bucată relevantă din povestea ta și te conectezi. Găsești acele puncte comune care îți dau senzația de apropiere. Găsești acele lucruri care îți plac sau îți displac, atât ție cât și celelalte persoane. Găsești acele valori, acele convingeri pe care le împărtășiți. Găsești acele idei sau acele emoții pe care le trăiți împreună, acele zone în care gândiți și simțiți la fel. Și asta te face mult mai apropiat de persoana aceea. Te face chiar să ai acea senzație că vă știți de când lumea. Ce se întâmplă într-un cadru de business? De fapt, partea asta de conectare nu se schimbă foarte tare. Regulile conectării se mențin, chiar și într-un cadru de business. Iar povestea este parte din modul tău de a comunica și de a construi imaginea ta de brand. Povestea este modul în care tu reușești să modelezi percepția celor care te ascultă despre tine și despre business-ul tău. Și dacă o faci într-un mod în care cărămizile se suprapun arhitectural corect, reușești să faci omul care te ascultă să se apropie în primul rând de tine și apoi de afacerea ta. De fapt, hai să luăm ipotetic două business-uri care vând același produs cu niște caracteristici similare. În situația asta, povestea de brand și modul în care comunici personal, autentic, vulnerabil, devine un diferențiator important. Un diferențiator care poate face oamenii să înclină balanța și să aleagă să cumpere de la compania ta, pur și simplu pentru că omul din spatele companiei devine inspirațional, devine un factor magnetic de apropiere prin modul în care își expune miezul ființei sale, prin modul în care reușește să arate valorile lui, convingerile lui, misiunea lui, de-ceul care stă în spatele business-ului. Și asta este ceva foarte puternic. Povestea la pachet cu marketingul fac o echipă imbatabilă, așa că te invit să o iei în considerare ca un instrument foarte bun de business. Te invit să pui pe hârtie povestea ta. Nu știu dacă ai folosit până acum acest instrument. Dacă n-ai făcut-o încă, te invit să o faci. Și o să am și un link, o surpriză gratuită, 10 pași de storytelling pentru prezentări, 10 pași pentru o poveste extraordinară pe care, de fapt, poți să-i aplici în orice tip de poveste, și în povestea de business, și în povestea de public speaking. Dar până atunci, la final, aș vrea să ne oprim un pic asupra cuvintelor lui Howard Schultz. Howard Schultz, CEO de la Starbucks, a spus: "We are not in the coffee business serving people, we are in the people business serving coffee." Și, de fapt, cu toții suntem în industria oamenilor. Să fim conectați, să fim aproape de oameni, face o diferență esențială în rezultatele pe care le avem. Uri Hasson, cercetător la Princeton, a demonstrat că povestea are un efect de sincronizare mentală. De fapt, are un efect de sincronizare mentală și emoțională cu cel din fața ta. Fiind cercetător de neuroștiințe, Uri Hasson s-a oprit asupra acestui efect de sincronizare mentală și vreau ca în continuare să vedem câteva imagini despre modul în care cei care ascultă povestea reușesc să se sincronizeze între ei și cu povestitorul și să facă click. Și te invit să-ți pui poveștile la treabă, indiferent că vorbești în scopul de a educa, în scopul de a căuta colaboratori, în scopul de a căuta potențiali clienți. Puneți poveștile la treabă și descoperă modul în care poți să-i faci pe cei care ascultă
să facă click, să fie pe aceeași lungime de undă cu tine. And we call this effect neural entrainment. And to explain to you what is neural entrainment, let me first explain what is physical entrainment. So over here you can see 5 metronomes. And think of these 5 metronomes as 5 brains. And similar to the listeners, before the story starts, this metronome is going to click, but they're going to click out of phase. Now, see what will happen when I'm going to connect them together by placing them on these 2 cylinders. Now these 2 cylinders start to rotate. And this rotation and vibration going to the wood and going to couple all the metronomes together. And now listening to the click. And we call this. Vă mulțumesc și vă ofer aici linkul de 10 pași de storytelling pentru povești extraordinare. Vă invit să puneți la treabă poveștile voastre și să descoperiți acel efect pe care puteți să-l produceți de apropiere și de conectare cu toți cei care vă ascultă. Vă urez mult succes și vă mulțumesc pentru această invitație. Mulțumim foarte mult, Raluca. Mare drag. Foarte frumos și da, poveștile noastre trebuie să le facem să fie inspiraționale. Sunt convinsă că o să lucrăm pe tema asta și cred că o să apelăm la tine să ne înveți cum să ne spunem poveștile, să fie povești inspiraționale și să combinăm povestea cu marketing, pentru că suntem și într-o afacere, dar mi-a plăcut foarte mult ce ai spus, ce spunea CEO-ul de la Starbucks, că suntem într-o afacere în care, da, suntem într-o afacere în care servim oameni pentru a le oferi avantajele care le oferim și noi în business-ul nostru. Da, și CEO-ul companiei noastre același lucru ne spune, coboară afacerea din minte în inimă și apropie-te de oameni și fă afacerea cu inima. Foarte frumos ce ai spus și mi-a plăcut foarte mult tot ce ne-ai spus astăzi. Ești extraordinară, avem foarte multe de învățat. Aș vrea să văd dacă cineva are să spună întrebări, vrea să-ți pună niște întrebări astăzi. Minunată prezentare și magnifică poveste. Felicitări! Spun colegii, mulțumesc pentru informații și ajutor. Sunt convinsă că se vor inspira foarte mult din ceea ce ne-ai spus astăzi, cei care ne-au ascultat. Dacă vreți să puneți întrebări a Lucăi, vă rog să scrieți în chat dacă aveți întrebări pentru ea. Mulțumesc tare mult și eu și vă aștept în comunitatea de Facebook storypoint.ro sau pe blogul storypoint.ro, unde găsiți articole de speaking și storytelling pentru cei cărora le-am stârnit interesul pentru această bucățică și cu siguranță putem să ne revedem și să intrăm un pic în miezul practic al lucrurilor, dacă aveți această dorință și voi. Da, eu cu siguranță că o să apelez și sunt convinsă că o să avem colegi care o să-și dorească și ei să învețe să spună povestea, să fie o poveste inspirațională. Aici spune... Am aici mai multe. Despre leadership avem Paul Smith și Stephen Denning, The Leader's Guide to Storytelling și Lead with a Story. Îmi place foarte mult Carmine Gallo, Storyteller Secrets, este o carte inspirațională despre poveștile marilor speaker din TED și cu siguranță o să vă aprindă interesul și o să vă țină aproape și fascinați de această lectură. Ok, mulțumim. O să ne dai, poate după aceea o să-mi trimiți și eventual o bibliografie, poate ne recomanzi cărți cu autor și poți să le dau mai departe celor care sunt interesați și la fel link unde pot să intre și pentru a intra și în grupul tău și
pentru a lua mai multe informații. Uite, Dorina spune foarte frumos, ești un medic al sufletelor acum, prin felul în care vorbești și cum transmiți lucrurile. Da, îți mulțumesc pentru că ai acceptat invitația astăzi și îți mulțumesc că ai fost alături de noi. Cred că a fost o zi foarte, foarte frumoasă pentru toți. Dacă sunt întrebări, vă rog să veniți cu întrebări pentru Raluca. Dacă nu, o să mulțumesc tuturor pentru participare și mulțumesc încă o dată, Raluca, pentru că ai fost alături de noi astăzi. Mulțumesc, Ana. Mulțumesc tuturor. Ne vedem atunci după masă la ora 8. În seara asta avem o întâlnire de business la ora 8. Mulțumesc tuturor. O zi frumoasă. Mulțumesc tuturor. Aici avem, Andreea, dacă vrei să pui pe grup linkul, poți să-l pui în chat pentru cei care vor să intre. Uite, aici este linkul. Da, uite, Andreea l-a pus în chat. Vă rog, pentru cei care vreți să intrați. Am să-l pun și pe grupul de WhatsApp. Perfect. Bun. Și noi avem un grup Transformă Visul. Eventual o să te invit, Raluca, în grup și dacă vrei să mai și pui acolo informații despre grupul tău, despre ceea ce faci, o să te invit să mai adaugi câteva lucruri și în grupul pe care îl avem noi. E o pagină de Facebook, nu este un grup. E partea de blog și partea de pagină în care hrănim partea de speaking și storytelling. Ok. Super! Mulțumesc mult tuturor! Mulțumesc, Raluca! Mulțumesc tuturor pentru participare! Mulțumim! Să aveți o zi frumoasă și să ne vedem cu bine diseară și din nou mâine dimineață la ora 11. Mulțumim! O zi frumoasă! O zi frumoasă! Raluca, te pup! Mulțumesc din suflet! Și eu pe voi! Zi minunată să aveți! Aha, ciao! O zi frumoasă!